Bun, poți să verifici. E ok și la mine. Da. Bună dimineața, dragi prieteni, bună dimineața, Gabi. Bună, Nico, bună dimineața, prieteni. Cum sunteți? O zi mai mohorâtă și astăzi pe la noi, nu știu, la Iași cum e. Păi și la ea și la fel, dar nu contează, știi. Uite, dacă mi-am dat cu rujul ăsta fucsia, că vorbeam despre el acum înainte să începem, deja eu mă simt așa pe pozitiv, așa că nu mai contează cum e afară. Chiar așa. Deci un ruj dat pe buze îți dă o stare de... Îți dă o stare de bine instantaneu. Așa că, fetelor, ia, căutați-vă acolo un ruj fain potrivit pentru voi și începe ziua cu un zâmbet. Că zâmbetul nu ni-l ia nimeni. Bun, hai să vedem ce noutăți avem noi în campania aceasta. Că avem atâtea oferte, atâtea noutăți de... Da. Nu știm care să le punem pe primul loc. Așa e. Păi, uite, se pare că avem produse noi de îngrijire a părului de data asta. Da, și sunt foarte, foarte bucuroasă că am două produse ce îmi plac mie și le folosesc tot timpul. De folosit le foloseam oricum, așa că foarte bine că le avem de la noi. Da. Hai să vedem, este vorba despre o gamă nouă, gama Intensiv Repair, așa, da. Și hai să vedem de ce iubim această gamă, nu? Uite, am să mă uit direct pe site și să văd exact, pentru că vreau să știe prietenii noștri că tot ceea ce spunem noi este informație care poate fi găsită oricând pe site-ul pharmacy.ro în contul vostru de client, dacă aveți un cont de client, dacă nu, pur și simplu intrați pe linkurile noastre din bio, vă creați un cont de client și o să vedeți că aveți multe avantaje. Pe site-ul pharmacy.ro intru la produse noi și aici putem găsi gama Intensive Repair, este gama aceasta cu mov. Dacă le ai lângă tine, Nico, te rog să le și arăți, la mine încă nu au ajuns. Da, uite, hai să începem cu șamponul. Șamponul îl avem la 225 de mililitri. Ambalat foarte fain într-o cutie specifică gamelor, produselor din gama Dr. Tuna de îngrijire a părului. Uite, așa arată șamponul. Așa. Și hai să vedem ce face. Da, ce face, mă scuzați. Uite că o să citesc eu aici. Este un șampon pentru uz zilnic. Este formulat cu proteine și keratină vegetală hidrolizată. Asta înseamnă că ajută la restructurarea firului de păr. Deci este o gamă reparatoare, așa cum îi spune și numele. Dacă avem părul ars de la decolorare sau de la uscatul cu fionul sau cu placa, este o gamă care ajută la repararea firului de păr. Dacă avem părul uscat și deteriorat, ne ajută să recăpătăm sănătatea și strălucirea părului și aspectul după folosire este neted și mătăsos. Cum se folosește? Se folosește pe scalp și pe părul umed, se clătește și se șamponează de 2 ori, ca orice șampon. Deci să nu uităm și modul de folosire.
În rest, pentru compoziție și alte detalii, puteți intra pe site, pe produs și aici avem și ingrediente și modul de folosire și alte detalii. Este o gamă, nu este doar un produs, este un ritual de îngrijire a părului care este compus din 3 produse și următorul produs din această gamă este o mască de păr. Da, uite, o mască de păr intensiv reparată. Așa arată masca. Are 200 de mililitri. Îmi place și nuanța asta așa roz făcute. Da. Ele sunt, e un fel de cod al culorilor. Fiecare gamă are propria culoare. Deci o să găsiți așa pe cutii. Fiecare gamă cu culoarea ei, cum zicea Gabi. Și hai să vedem, Gabi, și masca asta intensiv. La ce ne ajută? La ce ne ajută? Ea conține proteine, keratină vegetală hidrolizată pentru a proteja părul de factorii dăunători externi. Asta ce înseamnă? Înseamnă că ne ajută în momentul în care ne coafăm cu placa sau cu ondulatorul, pentru că, în primul rând, aceștia sunt primii factori care ne dăunează. Da, aerul cald. Exact. Și conține uleiuri vegetale pentru hrănirea și hidratarea părului în profunzime. Utilizarea frecventă a acestei măști ajută părul să își redobândească elasticitatea. Deci este o gamă creată pentru folosință zilnică. Așa că nu știu ce vrei să spui. Nu, vreau să zic așa că vă recomandăm și pe lângă șampon întotdeauna, sigur că da. Iar masca nu se folosește pe scalp, ci doar începem de la vârfuri și pe lungimea părului. Și al treilea produs, care este o noutate în gama de îngrijire a părului, este un balsam fără clătire. Deci îl aplicăm pe păr și rămâne așa. Uite așa, bine. Super. E cu pompiță. Da. Și... Uite, acum ajung și la el. Are 125 de mililitri. La fel, are o formulă îmbogățită cu proteine și keratină vegetală hidrolizată. Deci dacă aud keratină, înseamnă că va avea un strat, deci peste păr, va rămâne un strat de keratină care pentru mine o să fie super bun, pentru că la părul drept ți-l face și mai drept și arată coafat, așa că... Pentru că ăsta e efectul pe care l-am observat eu la gama cu keratină pe care o avem deja, îmi îndreaptă părul. Bun, balsamul Livin oferă părului uscat un aspect strălucitor, neted și sănătos, fără a-l încărca și, de asemenea, la fel ca și masca, oferă protecție împotriva căldurii, adică ce spuneam de placa de păr, ondulatorul, și a efectelor dăunătoare ale soarelui. Masca se masează pe părul curat și umed, nu masca, balsamul, că vorbeam de balsam. Se aplică de la vârfuri, deci începem de jos în sus, până înspre rădăcină și nu se clătește. Bineînțeles, pentru efecte maxime, noi recomandăm să se folosească întreaga gamă, pentru că ele au efecte sinergice. Deci, în momentul în care le folosim pe toate 3, efectul este mult mai mare decât dacă folosim doar un singur produs din gamă. La fel, toate ingredientele le găsiți pe site-ul pharmacy.ro la produse noi. Sunt informații pe care le găsiți foarte ușor. Nico, mai departe am spus că povestim puțin despre ofertele care sunt în acest moment, pentru că... Mai avem, Gabi, 2 produse. Mai avem 2 produse. Ok. Haideți să continuăm tot cu gama de păr, de îngrijire a părului.
Mai avem două produse din noua colecție Dr. Tuna Styling. Deci, gama de stilizare, deci de coafare a părului. Te rog, chiar erai foarte încântată înainte să începem noi acum da, și uite, pentru că avem atâtea oferte, să nu ne lungim prea mult, știi, uitam să le zicem. Okay. Avem aici spuma pentru păr, tot din gama aceasta. Eu am și folosit-o. Ziceam, Gabi, că sunt foarte încântată de ea, pentru că cred că toate bine folosim așa, din când în când sau tot timpul. O spumă de volum. Da. Și așa. Hai să vedem un pic, să ne zici și câteva cuvinte despre spuma aceasta. Deci este o spumă modelatoare, are 150 de mililitri, ajută la modelarea coafurii și o menține pe durata întregii zile. Formula este la fel similară cu produsele pe care le-am prezentat deja. Este îmbogățită cu un complex de cheratină pe bază de plante. În plus mai are și acid hialuronic, care ajută părul deteriorat să-și recapete suplețea și aspectul strălucitor. Deci, astăzi vorbim despre părul deteriorat, cum îl îngrijim și cum îl coafăm. Dacă avem părul electrizat, la fel ne ajută spuma, îl lasă părul moale, îi oferă strălucire și la fel ne ajută împotriva instrumentelor care ne deteriorează părul pe bază de căldură, uscătoarele de păr, plăcile, ondulatoarele. Deci ne protejează părul termic. Bun. Și mai avem încă un produs de coafat. Da, fixativul. Pentru că nu se putea fără fixativ, cred da, că... spray-ul fixativ. Iar cred că folosim multe acest spray fixativ și acum avem posibilitatea să-l cumpărăm din propriul nostru magazin online. Și... E un spray de 250 de mililitri. Da. Menține coafura pe tot parcursul zilei. Cum miroase, spune-mi? Așa. Are un miros plăcut, bănuiesc că... Da, că de asta întotdeauna când dau un fixativ, știi, îți place așa mirosul pe păr. Da. Nu încarcă părul, are o formulă specială care conține un complex de cheratină pe bază de plante. Ați văzut că deja la toate produsele am spus că conțin cheratină. Are acid hialuronic, fixează părul fără să lase peliculă lipicioasă și fără să se întărească pe păr. Oferă strălucire și lasă părul mătăsos. Așa, ca instrucțiune de folosire, se pulverizează de la o distanță de 30 de centimetri la intervale scurte. Deci trebuie să respectăm și instrucțiunile producătorului, la 30 de centimetri cât e o riglă, așa, și dăm mai multe pufuri. Deci nu un singur puf lung, ci mai multe pufuri la intervale scurte. Cam asta e despre gama de păr. Noi în această gamă mai avem și șamponul uscat. E produsul care a apărut primul în această gamă, cu pudră de orez, un produs care la fel ne oferă volum. Și mie îmi place foarte mult pentru că e foarte fină textura la șamponul uscat, comparativ cu alte produse de pe piață, pentru că eu am folosit și alte șampoane uscate de pe piață și au o textură de spumă cumva, pe când acesta are o textură de pudră foarte fină și intră repede aici în zona rădăcinilor. Are un miros foarte plăcut, șampon uscat, despre el vorbesc, și oferă foarte mult volum. Foarte mult volum. Deci asta a fost o surpriză pentru mine, șamponul uscat. Cam asta e cu gama de îngrijire a părului. Să vedem mai departe, ne-am propus să vă spunem despre oferte, pentru că, și așa începusem să spun că primul lucru când începe o lună nouă, deci în prima zi a lunii, tot timpul ne uităm la oferte, să vedem ce a apărut și cât de mare e reducerea. În această lună avem gama Nutri Plus, cele 3 produse clasice pe care le știați deja, la o ofertă foarte, foarte bună.
Am aici unul din cele E 3. ciuperca reishi la un preț foarte bun. Uite, acum mă uit, era, cred că 91 de lei. Acum să spun și de la cât era redus. Numai o secundă. Deci am intrat pe site pharmacy.ro, merg la produse și outlet, deci pe acest traseu și acum printre multe produse de make-up, pentru că make-up-ul e la reducere în această lună, dar sunt produse pe care le cunoașteți deja și le găsiți pe site, așa că noi nu o să mai discutăm despre ele. În schimb, vrem să subliniem gama de wellness, deci reishi, ciuperca reishi, de la 130 de lei e redusă la 91, are 60 de capsule. E ciuperca Ganoderma lucidum, o ciupercă folosită în China și care e cunoscută sub numele de ciuperca nemuririi. Eu am folosit-o și e un produs care îți oferă foarte multă energie. Bine, le-am folosit pe toate 3, și ciuperca reishi și turmeric, și aici chiar simți diferența în câtă energie ai mai multă energie. Deci, suplimentul nostru conține un extract din ciuperca Ganoderma lucidum, încapsulat în capsule vegetale printr-o tehnologie brevetată, se numește V-Caps. Deci niște capsule cu absorbție rapidă. Ea susține sistemul imunitar, contribuie la menținerea funcțiilor normale ale circulației sanguine și nivelul normal de colesterol din sânge. Asta pe lângă multe alte beneficii. E o broșură întreagă de beneficii pe care le puteți găsi și voi pe site. Pe lângă ciuperca reishi mai este și extractul de turmeric, la fel la o ofertă foarte bună. 119 luni. Este 119 lei, 30 de capsule, redus de la 170, el așa arată, se numește curcumin, este extract lichid de turmeric în capsule, deci asta e diferența față de alte produse, e faptul că e lichid. Și beneficii sunt foarte multe, susține digestia, funcționarea normală a ficatului, a vezicii biliare, confortul digestiv, ajută la menținerea sănătății pielii, ajută la susținerea sistemului imunitar, este un foarte bun antioxidant. Sistemul circulator, sistemul respirator, sănătatea oaselor, articulațiilor, sistemul nervos, contribuie la controlul acumulării de grăsimi în ficat, susține eliminarea acestora și multe alte beneficii, că dacă stăm să povestim numai despre fiecare supliment, sunt o listă întreagă de beneficii. Și al treilea, care este tot la reducere, este vorba de NutriPlus, fibrele, de că le am eu aici. Da, și la 91 de RON. 91 redus de la 130 de lei, 60 de pliculețe, eu încă mai am, așa, fibrele. Este o pudră albă pe care o putem folosi într-un pahar cu apă, putem să o luăm, nu are niciun gust și niciun miros, dar ce e interesant la aceste fibre e că le putem pune în produsele de patiserie pentru a le face mai sețioase și ajută foarte mult la funcționarea sistemului digestiv și la slăbit. Pentru că fibra principală se numește maltodextrină. Este o fibră dietetică solubilă, rezistentă la digestie și reglează tranzitul intestinal, cantitatea de lipide și de glucoză din sânge. Adică e un ajutor în curele de slăbire. În curele de slăbire, mai precis. Așa. Da. Și eu, cum am folosit produsul acesta, l-am luat înainte, în locul celor 2 gustări pe care ar trebui să le luăm pe zi, deci la ora 10 și la ora 4, un pliculeț de fibre. Imediat o să simțiți că tranzitul intestinal este în limite normale, e ok, veți fi foarte bine. Deci, cele 3 produse din gama de wellness sunt în acest moment la o reducere foarte mare.
Și mai departe, acum că tot au trecut sărbătorile, așa cum înainte de sărbători știi că ne pregăteam și făceam curățenie și eram gospodivele, că așa am ieșit noi atunci cu detergenții. Acum, după sărbători, trebuie să o luăm de la capăt, iar trebuie să facem curat. Vezi că detergenții tot timpul îi folosim. Ori înainte, tot timpul le folosim, da. Dacă ați strâns brad, alea ce mai erau prin casă, eu le-am strâns deja. Ar trebui să fac curat după, că rămân chestii așa pe jos. Avem gama Mr. Wipes, gama de detergenți bio, cu o reducere fabuloasă de 51%, o reducere foarte mare. Asta înseamnă că acum e momentul să vă luați produsele de curățenie pentru toată casa, adică de rufe, de vase la bucătărie, de spălat pardoseala, baia, toate cele, deci efectiv de toate. Hai să spun că cel mai mult din toată gama de produse, mie îmi place OxiClean-ul. Hai să-l și aduc să-l și arăt. Da, și OxiClean-ul avem la un preț foarte fain, la numai 50 de lei, dacă ai un cod uite. de client. OxiClean-ul este acest recipient de 1 litru, e destul de mare. Este o pudră, e sub formă de pudră, are și un dozator, o linguriță dozatoare, așa arată. Cum îl folosim? Deci este un produs împotriva petelor, dar eu îl folosesc și pun în cuvă o măsură de produs, pentru că ajută și la curățarea produselor, rufelor, chiar dacă sunt colorate, deci și albe și colorate, iar dacă am o pată specifică, atunci înainte să pun rufa respectivă la spălat, umezesc și pun pe pată să stea să acționeze OxiClean-ul și apoi o pun la spălat împreună cu o măsură de pudră. Asta îl iubesc cel mai tare, pentru că am văzut rezultatele. Și acum, chiar la 51% reducere, acum e momentul să vă luați și voi. Plus că e un produs care scoate petele și de pe rufele albe și de pe cele colorate, deci este numai bun. În principal, eu l-am folosit pentru urmele de cerneală și de pix, de pe tricouri albe, de școală. Și iar un produs care e la un preț foarte, foarte bun, detergentul multifuncțional. Deci la reducere... Un detergent lichid. Da, cu doar 13 lei, deci eu zic că e excelent produsul ăsta. Și un produs care îl putem folosi și acesta peste tot în case. Concentrat, se diluează, poți să pui într-o sticluță cu pulverizator, folosești pentru faianță, geamuri. Pentru toată casa. Am spălat și rufe cu el, deci chiar că peste tot. Da, pentru curățata pizzeria, covoare de pată pe covor, deci chiar păpucii poți să-i... Da, Adidas și... Deci... Are multe întrebuințări. Și 51% reducere, un preț foarte bun, grăbiți-vă, oferta e valabilă doar până mâine seară, deci în limita stocului disponibil, așa că spor la cumpărături inteligente. Spor la cumpărături de curățenie. Da, pentru că produsele de curățenie oricând sunt binevenite. Și înainte de sărbători, le folosim oricum. Astea sunt nelipsite din locuința noastră. Exact. Și că spuneam noi că pandemie, nepandemie, de spălat rufe spălăm, de spălat pe noi ne spălăm, adică până la urmă avem nevoie, sunt produse pe care le folosim indiferent. Nu poți să stai fără să speli rufe sau fără să te speli pe tine. Gama de Mr. Wipes e destul de mare, nu-i așa, Nicu? Adică avem, dacă e să le iau acum, și soluția de spălat aragaz pentru grăsime și
soluția de rugină și calcar sunt produse foarte cu un efect remarcabil pe care noi le-am văzut. În rest, detergenții de rufe, ele sunt foarte multe, adică nu am mai luat acum să vi le arătăm, dar sunt foarte multe produse. Da. Așa că nu mai rămâne decât să, dacă nu avem acest fond de client, să ne-l facem repede. Intrați pe link-urile noastre din bio sau lăsați un mesaj în privat. Noi vă ajutăm să aveți acest fond de reducere și să beneficiați de aceste minunate produse. Și să nu uităm că dacă ai contul suspendat, adică n-ai mai plasat comandă de, 6 luni mai mult sau cine știe un an, ți-l poți reactiva acest cont, lăsați-ne un mesaj și tot așa vă ajutăm să vă reactivați contul, beneficiați din nou de produsele din programul de bun venit, care un șampon cu usturoi și un luciu de buze, nuanța red, le aveți cadou la o comandă de 150 de lei. Și să nu mai uităm că mai avem încă o altă surpriză. Folosești produsele, dar poți totodată și să dezvolți business-ul. Deci nu e nevoie să rămâi doar la stadiul de client, de consumator. Eu zic că în acest business normal avem trei pași acolo. Poți să fii un client, să-ți comanzi pentru tine ce ai tu nevoie în casă pentru îngrijirea ta personală, îngrijirea familiei, a locuinței. Poți să fii un consultant, adică dacă ție îți place să vinzi, nu are nimeni treabă cu tine. Arată catalogul în stânga, în dreapta, la prietene, la cunoștințe, adună comenzile, pentru că sunt și persoane care Cărora le place să vândă cosmetice și să lucreze în domeniul acesta, da. Da, sunt așa, deci poți să fii un consultant bun, să câștigi și din vânzările ce le aduni tu și totodată poți să fii și un lider. Adică să începi să-ți formezi o echipă, ai un comision în fiecare lună, în funcție de vânzările care le ai, între 4% până la 22%, plus un bonus de leadership și multe alte beneficii. Și să nu uităm că compania întotdeauna ne răsplătește și avem și o minunată excursie, o competiție, un program, pot să zic, pe 2 campanii, pe ianuarie și pe februarie, cu o excursie în Istanbul. Eu am fost anul trecut în Istanbul și am venit foarte încântată, deci toată toamna am avut așa un elan. Să vizitezi fabrica, să vizitezi Istanbulul, să te mai și pierzi prin Istanbul. Să te rătăcești prin bazar. Da, să te rătăcești. Fetele. Da, deci cred că fiecare excursie are câte o peripeție. Să ajungi să vizitezi, să treci Bosporul și ai ajuns prea târziu și nu mai mergea nimic și ai mers până acolo, dar nu contează, a fost foarte fain, am râs, distracția e tot timpul, uiți de toate, cred că în momentul ăsta când ești plecat în asemenea excursii. Și hai să vedem despre competiția noastră, care ziceam, programul nostru cu excursiile. Este o competiție în ideea în care participarea poate fi gratuită dacă ești în top recrutări, pentru că acesta este unul din criterii, și transportul, și cazarea, și absolut toată excursia este gratuită. Și e la 5 stele, adică nu este oricum. Totul este plătit de companie, transportul cu avionul, bineînțeles, și dus și întors, cazare la 5 stele,
pensiune în rest completă și absolut tot ce se întâmplă acolo, ai acces la tot, la toate evenimentele. Pentru asta nu trebuie decât să ai un cont de client direct, adică să intri pe linkul din bio de la mine sau de la Nico, să-ți creezi un cont de client direct și din acel moment vei avea propriul tău link pe care îl poți da mai departe prietenilor, ceea ce facem și noi. Așa? Și cu cât mai mulți prieteni se înscriu pe linkul tău și își fac cumpărăturile din propriul lor magazin, cu atât mai multe șanse ai să participi la excursia din Istanbul. Deci, până la urmă, nu este vorba decât de un click, de să trimitem linkul nostru prietenilor, pe WhatsApp, pe Messenger, cum vreți voi, și prietenii noștri, odată că beneficiază și ei de reduceri, de cadouri, dar au și ei la rândul lor șansa să participe, să facă business-ul și să participe la excursii. Adică, chiar dacă te înscrii în acest moment, poți să începi business-ul și să trimiți linkul tău mai departe prietenilor. Asta înseamnă că ai toate șansele să participi la excursia din aprilie, cred, nu? În luna aprilie, în Istanbul, alături de celelalte antreprenorițe. Și mai ai încă o șansă. Așa, mai ai încă o șansă. Da, dacă îți ajungi pe nivelul de manager, adică 22%, tot așa... În ianuarie și februarie, că e o competiție doar pe lunile ianuarie și februarie, pentru că sfârșit de martie, început de aprilie, atunci va avea loc excursia. Deci, la atingerea nivelului de 22% de manager, poți să participi gratuit în Istanbul la excursii. Deci, prieteni, hai să plecăm și în călătorie, că tot am povestit de parfumuri, de reduceri, de bonusuri și așa mai departe, dar hai să vedem și lumea. Așa că noi chiar vă încurajăm să veniți alături de noi, pentru că vedeți că e super interesant business-ul și ne oferă multe beneficii, adică pe lângă produse, pe lângă faptul că suntem tot timpul la curent cu noutăți, așa cum v-am arătat astăzi, de îngrijirea părului, noutăți apar mereu în toate ariile, și în make-up, și în wellness, și în parfumerie, dar pe lângă faptul că suntem tot timpul la curent cu cei mai nou în domeniul wellness și frumusețe, adică suntem tot timpul frumoase, nu-i așa, Nico? Suntem tot timpul cu cei mai nou pe buze, pe ochi, pe așa, părul, pe așa, mai și călătorim și mai câștigăm și bani. Pentru că așa e business-ul ăsta, e frumos, e cu prietenii, așa cum suntem și noi două, Nico. Poți să-l faci de oriunde? Poți să faci de oriunde, pentru că, uite, eu sunt din Iași, Nico e din Cugir și uite că totuși lucrăm împreună și ne vedem împreună, uite, pe Zoom, suntem tot timpul, lucrăm împreună, pentru că ăsta e cuvântul până la urmă. Da, tehnologia ne ajută în zilele noastre să facem acest business. Ne-am și întâlnit la Dana acasă, la Dana Bologa, ne-am mai întâlnit la conferințele naționale, la Sinaia, adică din când în când ne mai și vedem. Da, și anul numai prietenele din țară. Deci avem înainte să ne întâlnim și anul acesta cu bine. Da. La toate întâlnirile. Anul acesta trebuie să ne întâlnim în Istanbul. Asta e clar. E musai să ne întâlnim în Istanbul. Cam așa arată o parte din ofertele ce vi le-am putut arăta noi astăzi. Noutățile momentului, pentru că cred că mereu apare ceva nou. Ba un produs, ba o ofertă, ba nu. Mereu e ceva nou și avem să vă spunem. Cam pe astăzi, astea au fost. Noi vă dorim o zi minunată, chiar dacă e puțin înnorat, nu contează. Luați și voi un ruj așa mai flamingo, mai fucsia, mai ce am ales și noi astăzi și o să vedeți că o să vă simțiți mai bine. Chiar dacă nu ieșiți din casă. Da, bineînțeles. Și ne vedem la întâlnirea viitoare să vedem ce noutăți ne mai oferă compania și pe unde ne mai trimite. Numai gânduri bune să aveți! Numai bine, prieteni!